Un grav accident de circulație s-a produs în localitatea Porți, în urma căruia un bărbat a decedat și un altul a fost rănit. Inspectorul de poliție Ioana Ros, purtător de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Sălaj, ne-a declarat. La data de 22 octombrie, anul curent, ora 23:10, pe drumul național 19B, în localitatea Porți, s-a produs un accident soldat cu decesul unui bărbat și rănirea ușoară a altuia. Din primele verificări efectuate de polițiștii rutieri, a reieșit că un bărbat de 36 de ani din comuna Suplacu de Barcău, în timp ce conducea un autoturism pe sectorul de drum susmenționat, nu ar fi adaptat viteza de deplasare la condițiile de drum și ar fi pierdut controlul asupra direcției de deplasare, părăsind partea carosabilă și intrând în coliziune cu un cap de pod. În urma evenimentului, conducătorul auto a decedat la fața locului și un tânăr de 16 ani din comuna Suplacu de Barcău a suferit leziuni ușoare, fiind transportat la unitate medicală pentru investigații de specialitate. Conducătorul auto nu poseda permis de conducere pentru nicio categorie de vehicule. Polițiștii serviciului rutier Sălaj continuă cercetările în cadrul unui dosar penal pentru ucidere din culpă și vătămare corporală din culpă, în vederea stabilirii cu exactitate a cauzelor și împrejurărilor producerii accidentului.